Creșterea galopantă a prețurilor la carburanți continuă, iar Agenția Națională pentru Reglementarea Energetică a stabilit pentru astăzi noi tarife la benzină și motorină. Astfel, potrivit prețurilor plafon, benzina s-a scumpit cu 21 de bani, iar motorina cu 7 bani. ANRE explică aceste majorări prin creșterea constantă a cotațiilor la benzină și motorină pe parcursul ultimelor 14 zile și creșterea cu circa 20 de bani a cursului de schimb al monedei naționale în raport cu dolarul. Scumpirea carburanților continuă într-un ritm alert, iar specialiștii au înregistrat creșteri fără precedent la prețuri, spre deosebire de aceeași perioadă a anului trecut. Deși la începutul lunii martie, ministrul energiei Virgil Popescu dădea asigurări că prețurile nu vor crește, după isteria de la pompe, lucrurile stau diferit. Scumpirile continuă, un litru de motorină standard ajungând și la 8,81 de lei pe litru. Ultimele date furnizate de Institutul Național de Statistică, indicii prețului de consum sau inflația, ne arată că în luna martie 2022, față de luna similară a anului trecut, avem o creștere de 10,2%, că rata medie de inflație pe ultimele 12 luni este de 6,5%, și ceea ce de asemenea este îngrijorător este că în luna martie 2022 avem o creștere de 2% față de luna anterioară, foarte mare creșterea lunară. Aici avem o creștere foarte mare, la carburanți de 34%, în martie 2022, față de luna similară a anului trecut. De la începutul lunii martie, când a fost atins pragul maxim, prețul barilului de petrol tot scade. A ajuns sub 100 de dolari, iar scăderea nu se vede la pompă. Că mai acționează și un factor psihologic și unul emoțional. Desigur, în urma declarației președintei Comisiei Europene, doamna Ursula von der Leyen, că Uniunea Europeană va asista importurile de petrol din Rusia, efectul pieței a fost instantaneu, adică s-a revăzut în prețul carburantului existent la pompă, chiar dacă prețul petrolului raportat la prețul internațional este în scădere. Fondul războiului din Ucraina, nu putem trăi cu iluzia că aceste prețuri se vor reduce. Suntem în proximitatea unui câmp de luptă. Știm foarte bine că războaiele se duc inclusiv cu carburanți. Nu întâmplător, prețul la motorină este mai mare decât prețul la benzină. Și agenții economici se plâng de prețurile ridicate și se tem de ceea ce s-ar putea întâmpla dacă vor majora la rândul lor tarifele. Depindem foarte mult, știți foarte bine, de serviciul de autorizare a municipiului Iași, de biroul de autorizare, de biroul transportului. Orice creștere de tarif trebuie comunicată la primărie și justificată. Justificări sunt. Dar și nouă ne este frică să facem acest pas, pentru că vom pierde din clienți. Cu cât ești mai scump, cu atât ești evitat. E clar. A scăzut numărul clienților în ultima perioadă? Da, numărul clienților a scăzut. Noi, agenții economici, suntem practic la limita supraviețuirii. Specialiștii în domeniu sunt îngrijorați de această situație și se declară sceptici în privința scăderii prețurilor până la finalul acestui an.